Vreau să mulțumesc tuturor care m-au ajutat cu bănuți, cu tot ce mi s-a oferit. Mulțumesc tuturor, chiar nu mă așteptam. A rămas un pic fără cuvinte. Cum ți se pare ideea de a te muta într-o casă nouă, așa cum spunea domnul Șerban? Chiar rămas fără cuvinte și eu și soțul, că am vorbit și cu el, i-am explicat situația și a înțeles și nici el a rămas, și el a rămas tot fără cuvinte. Nu-i venea să creadă. A zis, asta e o minune. Nu te cred că ai făcut așa ceva, zic eu, să crezi în mine, pentru că eu sunt nevasta ta și eu sunt... Te așteptai să existe o astfel de reacție după ce a apărut materialul acela? Sincer, nu. Sincer, nu, pentru că, nu știu, eu mă așteptam așa să fie un mic, așa, un 10 minute, 20 de minute să fie ceva și după aia gata, eu așa mă așteptam. Dar văd că lumea încă mă ajută. Și acum, la ora actuală, îmi trimite bani în cont, mă sună, îmi dau mesaje pe Messenger, deci sunt până peste cap, mulțumită de tot. Cere lui Dumnezeu în momentul ăsta? Să fie lângă noi. Ce vrei să-i spui soțului tău? Că îl iubesc și l-aștept acasă cu copii. Văzut emisiunea? Nu. I-am zis că ai filmat, că s-a filmat totul. Și că am primit un apartament. Ceea ce n-am avut până acum. Când i-am zis, s-a plâns. Asta, mami, nu mă distrânge! Bună! Bună! Apartamente aparțin tot acestui bloc.
la care unul din apartamentele care va fi renovat, îl dăruim direct lui Cristina. Bucătăria cu open space, dormitorul și baie. Și baie. Încă nu se face voie, mami, nu? Deci toate au fost locuibile, acum ne transformăm în apartamente. Vreau să fac baie. O să facem baie după ce ne mutăm, dar acum nu. Nu, mami! Toate vor fi gata, sperăm cu ajutorul Dumnezeu, să terminăm până la sfârșitul decembrie. Dar, repet, vă dau, începând din momentul când dorești, îți dau un apartament din vilă, jos la partea. Se poate să... Când vrei tu, când vrei tu. Păi, până atunci, las copiii că la credință. Când vrei tu, eu ți-am pus, am vorbit și cu doamna director la Spatele Tărângeni. O să luăm și un cadru pentru spartorul domnului primar de la Tărângeni, te va ajuta, da, să avem... Poate când dată mai iau un pic și încep și termin anul școlar de uniță. Bine, bine. Ce e, mă, puiule? Poate, ce e, poate cu ajutorul Dumnezeu îi dă drumul și lui. Ai mâncarea gratuită de la mine un an jumate, 2 ani de zile. Da, puiule, iau, iau. Vreau, mami, ca aici, știi ce vreau să fie? Ce o să fie? Caloriferul. Caloriferul ca să ne încălzim, da, mamă. Haideți, haideți de acolo. Ce e, iubire? La mami! Da. Îmi place! Vă place? Nu sări în pat! Te rog frumos că sări în pat!